Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Astăzi avem niște știri foarte, foarte importante, niște informații foarte bune de pe frontul din Ucraina. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: vânzările Tesla se prăbușesc în întreaga lume. De ce credeți oare că se întâmplă acest lucru? Trump a vorbit la telefon cu Putin despre războiul din Ucraina, relatează New York Post. Ucraina spune că a doborât un avion rusesc Su-25 în regiunea Donetsk. Vedem în materialul de astăzi cum și unde s-a întâmplat acest lucru, pentru că Ucraina n-a mai doborât avioane rusești de câteva luni bune. Dați vina pe efectul Musk, pe scăderea subvențiilor pentru vehiculele electrice sau pe toate cele de mai sus. Dar vânzările globale ale Tesla au început foarte, foarte prost în 2025. Bitcoin, creditele de emisii și promisiunile despre inteligența artificială nu pot face prea multe. Ne place sau nu, Tesla este încă o companie auto, iar vânzările Tesla nu au un început grozav în 2025. În ultimele zile, rezultatele vânzărilor pentru întregul an și ianuarie de pe diferite piețe din întreaga lume indică o imagine sumbră pentru compania de vehicule electrice condusă de către Elon Musk. Chiar dacă a adăugat Cybertruck la gama sa în volumele mari anul trecut, ceea ce ar fi trebuit să deblocheze mai mulți cumpărători în domeniul extins al camionetelor din America, Tesla înregistrează scăderi serioase. Toată scăderea pieței de stat de anul trecut a fost atribuită Tesla, care a avut o scădere de 11,6%. Înregistrările pentru toate celelalte mărci au crescut cu 1,4% în acest context și asta pentru că toate noile înmatriculări de vehicule de pasageri din California, nu doar pentru vehicule electrice, s-a mărit. Povestea se înrăutățește și în alte părți ale lumii. În Germania, unde Tesla a fost mult timp lider de vânzări de vehicule electrice, chiar dacă au început să apară noi intrări de la Volkswagen, BMW și Audi, cât și diverse mărci chinezești, vânzările au scăzut cu 60% în ianuarie, doar la 1277 de înmatriculări pe cea mai mare piață auto din Europa, potrivit Fortune, revistei Fortune. Vânzările Tesla au scăzut de asemenea cu 63% în Franța în ianuarie, o altă piață auto mare față de anul precedent. De asemenea, au scăzut vânzările cu 8% în Marea Britanie de la an, în ianuarie, chiar dacă vânzările de vehicule complet electrice în Marea Britanie au crescut cu 21% din piața britanică de mașini noi, o creștere de 7 puncte față de 2024. Nici o Tesla nu a intrat în top 10 cele mai bine vândute din Marea Britanie luna trecută. Oare de ce se întâmplă acest lucru? Sunt declarațiile lui Elon Musk de vină. Vă aduceți aminte foarte bine de declarațiile vis-a-vis de sprijinul față de extrema dreaptă din Germania și oamenii au și sentimente, ei nu mai pot cumpăra vehiculele lui Elon Musk dacă Elon Musk are o atitudine de extrema dreaptă, o atitudine fascistă față de Germania. Ziua 1082 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 9 februarie 2025, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la cifra de 849.320 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat următoarele pierderi pe frontul din Ucraina: 1460 de militari, 11 tancuri, 20 de vehicule blindate de luptă, 24 de piese de artilerie și un avion de luptă. Vedem în materialul de astăzi despre ce avion de luptă este vorba. Donald Trump a spus că a vorbit telefonic cu Vladimir Putin pentru a încerca să negocieze încheierea războiului din Ucraina. Întrebat de câte ori a vorbit cu Putin, Trump a spus: aș prefera să tac.
În plus, se spune în articol, Trump consideră că Putin este cu adevărat îngrijorat de crimele de pe câmpul de luptă. Putin vrea ca oamenii să înceteze să moară. Toți acești oameni tineri frumoși, sunt precum copiii tăi, 2 milioane dintre ei și degeaba. Deci mie Trump ăsta mi se pare extrem de scârbos. Cum îi ia și cum încearcă cu ia apărarea lui Putin și încearcă să ne-l coafeze pe Putin, să ne-l prezinte ca pe un om cu sentimente față de compatrioții lui. Nu. Putin este un criminal cu sânge rece, un fost KGBist, un om care nu dă doi bani pe viața nici măcar a rușilor, dar rămite pe viața ucrainenilor sau a civililor sau pe viața oamenilor din lumea liberă. Nimic, ioc, cum se zice. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Războiul de 3 ani, potrivit lui Trump, nu ar fi început niciodată dacă ar fi fost președinte în 2022. Bullshit. Întotdeauna am avut o relație bună cu Putin, a adăugat Trump, comparându-se cu predecesorul său Joe Biden. Războiul Biden a fost o rușine pentru națiunea noastră, o rușine completă. Trump a spus că are un plan specific pentru a pune capăt războiului. Sper să se întâmple repede, oamenii mor în fiecare zi. Acest război din Ucraina este foarte rău. Vreau să-i pun capăt și noi vrem mai Trump, dar iacă că rușii nu vor. Trump a mai spus că dorește să încheie un acord de 500 de milioane de dolari, mă îndoiesc că 500 de milioane, cred că de vreo 500 de miliarde de dolari, cu Zelensky pentru a avea acces la mineralele și gazele rare din Ucraina, în schimbul garanțiilor de securitate în orice potențial acord de pace. Ucraina spune că a doborât un avion rusesc Su-25 în regiunea Donetsk. Armata ucraineană a declarat pe 8 februarie că a doborât un avion rusesc de atac Su-25 în apropierea orașului Toretsk din regiunea Donetsk. Încă o aeronavă de atac rusească a fost pierdută în direcția Toretsk datorită trupelor noastre de apărare aeriană, a declarat Brigada 28 mecanizată separată pe Telegram. Raportul vine în timp ce trupele ucrainene se luptă să țină frontul pe fondul unei ofensive rusești care se confruntă cu o lipsă gravă de forțe combatante și resurse. Su-25 este un avion proiectat sovietic supranumit Frogfoot de către NATO. Este un avion de atac la sol puternic, blindat. A fost utilizat pe scară largă din ambele părți în războiul pe scară largă al Rusiei împotriva Ucrainei, pentru că și Ucraina l-a avut și încă îl mai are în dotare. Și o veste bună din Pokrovsk, oameni buni, se pare că ucrainenii au reușit să-i împingă câțiva kilometri înapoi de la periferia Pokrovskului pe ruși. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.